Bine ați venit la primul nostru tutorial despre cuptorul nostru cu grilaje duble. Împreună vom analiza modul de despachetare, poziționare, conectare și pornirea cuptorului pentru prima dată. Începeți prin a tăia banda și a îndepărta cu grijă ambalajul. Îndepărtați toate protecțiile din spumă de polistiren și materialul de ambalare, inclusiv orice folie de protecție plasată în exterior și în interiorul ușii cuptorului. Acoperiți tava internă cu folie de aluminiu pentru a menține suprafața curată și pentru a îmbunătăți reflectarea căldurii. Așezați cuptorul pe o suprafață stabilă și plană. Asigurați-vă că este poziționat într-un mediu bine ventilat, fără a fi necesar racordul la hotă. Este important să respectați distanțele de siguranță pentru a asigura o circulație adecvată a aerului. Conectați cuptorul la o priză electrică adecvată, fără a utiliza cabluri prelungitoare sau prize multiple comune cu alte aparate. Asigurați-vă că conexiunea este bine asigurată pentru a evita căderile de curent și pentru a vă asigura că cuptorul funcționează corect. Prima dată când porniți cuptorul, va trebui eliminată umiditatea acumulată în timpul depozitării. Porniți ambele întrerupătoare și setați termostatul timp de 5 minute, repetând operațiunea de 3 ori cu o pauză de 2 minute între fiecare ciclu, deschizând ușa cuptorului în pauze.